Ședință cu pumni și injurii la Consiliul Municipal Chișinău, fracțiunea Partidului Acțiune și Solidaritate, formațiune condusă anterior de președintele Maia Sandu, a preluat practica colegilor lor din Parlament. Alți membri ai Consiliului cred că acest comportament agresiv al fracțiunilor PAS este partea unui scenariu mai amplu, care amintește de pașii făcuți de naziști în anii 30 ai secolului trecut, atunci când s-au instaurat la putere. La ședința de astăzi a Consiliului Municipal Chișinău urmau să se discute mai multe subiecte, inclusiv planul urbanistic zonal al sectorului Botanica. Fracțiunea Partidului Acțiune și Solidaritate a venit chiar la deschidere cu intenții agresive, declarând că nu este de acord cu proiectul propus spre votare. Aleșii PAS au blocat prezidiul ședinței cu pancarte. Ulterior, ei au încercat în repetate rânduri să perturbeze mersul ședinței. Domnul Grădinaru, dumneavoastră încălcați regulamentul prin faptul că ați venit la ședința Consiliului cu echipamente portabile, ceea ce este interzis. Este interzis de regulament. Eu am să solicit să intervină poliția atunci. Consilierii Partidului Socialiștilor suspectează că reprezentanții PAS ar avea interese ascunse în blocarea adoptării planului urbanistic. Cum și-am cerut la ședința trecută, vreau să prezentați price list-ul dumneavoastră, fiecare serviciu dumneavoastră cât costă. Cât costă o pichitare de asemenea gen? Cât costă un etaj la Puz? Cât costă sau câte apartamente vreți? Cât costă ca să poată supraviețui un agent economic care nu a venit la poklon la voi? E ca momentele este, dați-ne, vă rog, dați să le punem să le discutăm, poate facem și audieri publici pe dânsele, și dați să mergem înainte, că orașul trebuie să se dezvolte și nu trebuie să depindă numai de poklonul care a venit la dumneavoastră. Eu vreau ca agenții economici să poată lucra și agenții economici să poată conlucra cu autoritatea publică locală. Iar noi, împreună, consilierii municipali, să le putem crea aceste premize. Consilierii din alte fracțiuni au observat că aleșii locali din Partidul Acțiune și Solidaritate mai niciodată nu vin cu propuneri pentru îmbunătățirea vieții locuitorilor orașului, inclusiv în ceea ce ține de dezvoltarea infrastructurii capitalei. Ei au fost acuzați de boicotarea lucrărilor comisiilor de specialitate, a votării programelor de finanțare și negarea tuturor proiectelor care ar aduce folos municipiului Chișinău. Unii consilieri au menționat că acest lucru amintește de tehnologia politică aplicată de naziști în anii 30 ai secolului trecut, atunci când s-au impus la putere. Может быть, вы знаете, как приходили фашисты к власти. Технология отработана. Сначала надо все отрицать. Сначала надо все критиковать. Вынудить пойти на досрочные выборы. На этом фоне заморочить голову людям. Получить больше. Потом опять все критиковать. Опять все блокировать. Пойти на досрочные выборы, опять получить больше, потом установить диктатуру. Это не забота о людях, это технология. Acum 4 luni, același scenariu a fost aplicat de fracțiunea parlamentară PAS în ședința Parlamentului și atunci deputații Partidului Acțiune și Solidaritate s-au luat la pumnii după ce au blocat tribuna centrală a legislativului. În pofida comportamentului agresiv al consilierilor PAS, proiectul urbanistic zonal pentru terenurile cuprinse în perimetrul străzilor Burebista, Sarmizegetusa, Grădina Botanică a fost votat de majoritatea membrilor Consiliului. Acesta prevede construcția unui cartier rezidențial nou și amenajarea infrastructurii rutiere și sociale.